Așa cum ați auzit, onorată asistență și stimați colegi, tema comunicării este 1-17 septembrie 39, 9 mai 45, interpretări istorice și istoriografice. La 9 mai curent se vor împlini 80 de ani de la victoria statelor și popoarelor coaliției antihitleriste asupra Germaniei hitleriste. Este un prilej de comemorare a victimelor acelui măcel, de condamnarea politicilor de război promovate de statele sau regimurile agresoare, prilej de formare a unor învățăminte pentru generațiile actuale, ca să nu se mai repete trecutul dureros. Pentru a realiza acest deziderat este nevoie de o înțelegere corectă și o interpretare nepărtinitoare, obiectivă, a ceea ce s-a întâmplat acum peste 8 decenii. Este firesc. Înainte de a menționa victoria într-un război mondial, este cazul să vorbim despre geneza conflagrației și, în mod special, cine se face responsabil pentru declanșarea celui de-al doilea război mondial. În istoriografia occidentală și cea românească de după căderea regimului comunist, aici includem și istorice din Republica Moldova, s-a consolidat opinia și anume: lumina verde pentru război a fost aprinsă după semnarea tratatului de neagresiune sovieto-german și a protocolului adițional secret din 23 august 1939. Anume acest angajament al URSS de a nu se implica în război împotriva Germaniei hitleriste, în situația în care ea, Germania, va ataca un stat și era clar că este vorba de Polonia, față de care Germania formulase pretenții teritoriale, iar la momentul potrivit și implicarea URSS în anexarea teritoriilor ce aparțineau Poloniei, statelor Baltice, României, Finlandei, conform prevederilor protocolului adițional secret. La 1 septembrie 1939, Germania hitleristă a atacat Polonia, iar la 3 septembrie, aliatele Poloniei, Marea Britanie și Franța, au declarat război Germaniei. În campania militară a Germaniei împotriva Poloniei, URSS a acordat tot sprijinul cerut de germani. Între altele, aduc exemplu stației de radio de la Minsk, care a fost pusă la dispoziția forțelor aeriene germane. După o rezistență eroică a militarilor polonezi, fiind în fața unui adversar mult mai puternic, conducerea Poloniei și comandamentul forțelor militare poloneze s-a retras în orașul Cuti, la frontiera cu România. La 17 septembrie 1939, URSS a intervenit militar în voievodatele de est ale Poloniei, anexându-le. Nota guvernului sovietic, înmânată ambasadorului Poloniei la Moscova, Gjibovski, a fost una cinică, bazată pe falsuri, care a invocat vocea sângelui. Citez: guvernul sovietic nu mai poate rămâne indiferent față de faptul că ucrainenii și belorușii care au același sânge tot cu rușii, asta să are în vedere. Important lucru ăsta, pentru că la Basarabia nu s-a spus de vocea sângelui, nu s-a spus că suntem de același sânge. Dar aici s-a invocat anume aceste legături etnice. Deci citez mai departe: locuind pe teritoriul Poloniei, sunt aruncați în voia sorții, lipsiți de apărare. Respectiv, guvernul sovietic a dat ordine trupelor sovietice să treacă frontiera și să ia sub apărare viața și averea populației din Ucraina de vest și Belorusia de vest. Am încheiat citatul. Așadar, Germania hitleristă și URSS comuniste au provocat și s-au implicat ca aliați în operațiunile militare din septembrie 1939-iunie 1941. Sărim peste interpretările istoricilor sovietice ale acelor evenimente, interpretări dictate de cei care stăpâneau frâiele puterii la Kremlin, Stalin, Hrușciov, cu fiecare conducător altfel de interpretări. Mai mult ne interesează perioada actuală a explicației evenimentelor istorice din 1939 și 1945, asta pentru că, în condițiile războiului hibrid, inclusiv a celui propagandistic, purtat de Federația Rusă, aceste teme sunt de bază. În tratarea evenimentelor din septembrie 1939 s-au angajat istorici de meserie ruși, unul din cei mai importanți fiind nepotul lui Vyacheslav Molotov, Vyacheslav Nikonov, doctor, mai am spune doctor habilitat în istorie, deputat în Duma de Stat, un apropiat al lui Putin. Autor al mai multor cărți, dar mă refer aici în primul rând la monografia Bespamятство, кто начал Вторую мировую войну, tradus în românește Lipsă de memorie, cine a început cel de-al doilea război mondial, publicat la Moscova
în 2020. Pentru a scoate responsabilitatea de pe URSS în ceea ce privește declanșarea celui de-al doilea război mondial, Niconov încearcă să inducă cititorii în eroare. De ce consideră istoricii că cel de-al doilea război mondial a început la 1 septembrie 1939? De ce, întreabă Niconov, nu odată cu războiul Japoniei împotriva Chinei în iunie 1937 sau de ce nu cu declanșarea războiului civil în Spania, 1936-39, în care s-au implicat marile puteri ale timpului? Răspuns. Pentru că acele războaie totuși nu au cuprins întregul glob pământesc, așa cum s-a întâmplat după 1 septembrie 1939. În ceea ce vorbim noi, trebuie evidențiat rolul președintelui Federației Ruse în tratarea istoriei, inclusiv acelei din ajunul și începutul celui de-al doilea război mondial. Este bine că liderii politici cunosc și studiază istoria. Este însă foarte rău atunci când conducătorii marilor puteri extrag din istorie argumente, între ghilimele, argumente, pentru a justifica propria lor politică internă sau externă. Și aici putem aduce exemplul Iosif Stalin, mare amator de istorie. Iosif Stalin a citit foarte mult, dar extragea din trecutul, mai ales perioada lui Ivan cel Groaznic și altor tirani, justificări pentru politica care a promovat-o el în URSS. Deci, iată că și Putin s-a lansat pasionat de istorie pe care o interpretează așa cum vede el lucrurile. Astfel, la 20 decembrie 2019, la Sankt Petersburg, în fața liderilor statelor membre CSI, Putin a ținut o adevărată prelegere de circa o oră. Textul merită analizat pentru că, în fond, lucrurile invocate de Putin sunt cunoscute. Important este cum sunt puse accentele și cum sunt interpretate faptele și de ce anume așa sunt puse aceste accente. Cu istoria ar trebui să se ocupe istoricii. Lucrurile nefiind simple, interpretările istoricilor, inclusiv a celor din Federația Rusă, este dificilă și diferită și orice opinie trebuie respectată. Este bine că președintele unui stat atât de întins cum este Federația Rusă, cu atâtea mii de probleme, s-a interesat de istoria relațiilor internaționale din ajunul celui de-al doilea război mondial. Dar este și un semn îngrijorător. A fost nevoie de autoritatea lui Putin în accentuarea anumitor momente din ajunul conflagrației. De ce oare? Ce mesaj politic a avut prelegerea lui Putin? Doar în fața lui nu au fost niște elevi sau niște tineri, dar au fost șefi de state și guverne unite în CSI. Principalele teze expuse de Putin au fost: pe de o parte, Putin recunoaște că în Rusia s-a instaurat regimul totalitar și că stalinismul trebuie dat anatemei. Pe de altă parte, președintele rus încearcă din răsputere să demonstreze cum că politica promovată de conducerea URSS de același Iosif Stalin, în ajunul și în prima fază a războiului, 1939-41, a fost una de apărare a păcii și intereselor de asigurare a securității statului, adică a URSS. Putin întreabă: a fost oare pactul Molotov-Ribbentrop singurul document semnat în acea vreme? Și constată că nu e singurul document, că au fost și altele semnate de Germania, cu Germania hitleristă. Și aduce exemple. Declarația cu privire la neaplicarea forței semnată în 1934 între Germania și Polonia, așa numitul pact Pilsudski-Hitler, care în esență a fost un tratat de neagresiune. Apoi altele. Ele numără mai multe acolo, eu le trec cu vederea și Putin trage concluzia că pactul Molotov-Ribbentrop a fost cel din urmă semnat. El insistă asupra tezei cum că URSS a epuizat toate posibilitățile de constituire a unui sistem de securitate colectivă, ceea ce nu este adevărat, sistem îndreptat împotriva Germaniei. Ceea ce a deosebit tratatul de neagresiune germano-sovietic de celelalte tratate asemănătoare pe care le citează Putin și ceea ce trece cu vederea este semnarea protocolului adițional secret prin care URSS și Germania au împărțit între ele Europa de Est. Putin a vorbit despre nedreptățile impuse Germaniei după primul război mondial. Într-un fel, el justifică frustrarea ce a cuprins populația germană după aflarea condițiilor tratatului de la Versailles. Putin numește așa numitul tratat, așa spune el. Putin s-a referit la
la tragerea incorectă a frontierelor după primul război mondial, ceea ce a dus din punctul lui de vedere la criza sudetă, prezintă dorința germanilor sudezi de a se uni cu Reichul, citează documente din arhivă și așa mai departe, dar mai este ceva aici de spus. De acord cu aprecierea dată de Putin condițiilor umilitoare ale tratatului de la Versailles și că Occidentul a favorizat renașterea puterii economice a Germaniei, dar nimeni nu trebuie să uite de colaborarea militară germano-sovietică din perioada anilor 1922-1933, dar și după 1933 în proporții mai mici. În mare secret, încălcând flagrant restricții militare impuse de tratatul de Versailles, guvernul sovietic a conlucrat cu autoritățile germane în ceea ce privește producerea și perfecționarea armamentului, muniților, instruirii cadrelor militare. Pe teritoriul URSS au fost create obiective militare germane mixte pentru experimentarea tehnicii și acumularea experienței. În 3 centre numite Lipetsk, Kama, Tomka au fost instruiți mulți aviatori, tanchiști, precum și comandați de trupe germane, renumiți în anii celui de-al doilea război mondial. Guderian, cel mai bun comandant de trupe de tancuri, Model, Brauchitsch, Keitel și așa mai departe. Cercetătorii ruși Diakov și Bușev au tras concluzia: palușul fascist ridicat asupra lumii a fost făurit cât nu s-ar părea de regretabil pe pământul sovietic. Omite mai multe lucruri spuse patetic de Putin la acea întâlnire cu liderii țărilor din comunitatea țărilor independente, dar atrag atenția la teza ciudată, la prima vedere. Dacă polonezii nu ar fi opus rezistență în fața hitleriștilor, dacă ar fi cedat pretențiilor germane, atunci nu s-ar fi declanșat cel de-al doilea război mondial. Adică e clară aluzia care face Putin cu Ucraina. Dacă Zelenski ar fi cedat, dacă ar fi cedat aceste pretenții, nu s-ar fi ajuns la acest război. Aici un lucru vreau să spun, niciodată nu știm ce s-ar fi întâmplat dacă. Asta este la modul condițional și nu știm ce ar fi fost. De mai multe ori Putin a insistat asupra poziției polonezilor, subiect legat de evrei, să sar peste aceste momente și învinuiește Europa istorică și liderii Europei Occidentale pentru că trec sub tăcere mai multe lucruri. Și vreau să spun că istoricii polonezi, cei occidentali, toți cei care se ocupă de probleme legate de Holocaust, cunosc problemele pe care le ridică Putin. Și ceea ce nu este adevărat, că nimeni nu neagă faptul că Germania nazistă a început cel de-al doilea război mondial, la 1 septembrie 1939. Adică el încearcă să spună că polonezii tot poartă vină. Polonezii și germanii. URSS ca și cum nu ar fi fost parte a acestui început de război. Deci Germania a început războiul, a avut acordul de plin al Kremlinului. Cu atât mai mult, documentele demonstrează o strânsă colaborare militară în perioada 1 septembrie-17 septembrie în ceea ce privește ducerea operațiunilor militare. Mai spre sfârșitul conferinței, Putin a vorbit despre demolarea monumentelor ostașilor sovietici ridicate de regimurile comuniste după încheierea celui de-al doilea război mondial, în Polonia, în alte țări, despre aprecierile date de liderii occidentali politicii de extindere a frontierelor URSS și așa mai departe. El a promis să scrie o carte, dar nu a mai apucat, că a început războiul în Ucraina și probabil că nu mai are timp să lucreze în arhive. Până la apariția acestei cărți a lui Putin vom expune câteva concluzii la cele spuse mai sus. Cu trecutul trebuie să se ocupe istoricii. În Federația Rusă și în Polonia există institute de istorie și în România și la noi și avem forțe suficiente ca să cercetăm aceste probleme. Atunci când se implică factorul politic, sigur că în spatele lui Putin stă nu numai el ca președinte, dar stă o întreagă armată, stă un întreg stat și atunci orice spus al lui este luată de propagandă și trecută prin ciuri și dărâmoi. Două cuvinte despre 9 mai.
că nu mai este o dată istorică. În noaptea de la 8 spre 9 mai 1945, Germania a capitulat. Actul de capitulare este un act istoric cunoscut. Victoria asupra Germaniei a fost o victorie comună a coaliției antihitleriste. Adică, în primul rând, a celor trei mari puteri, Uniunea Sovietică, Statele Unite și Marea Britanie. În 1945, după încheierea războiului în Europa, au apărut timbri poștale în care erau simbolurile a trei drapele a celor trei mari state. Adică Stalin accepta și era convins, el era convins că victoria este comună. Dar iată că au trecut timpurile și ceea ce vedem astăzi, tot mă refer la oficialii ruși, consideră că victoria asupra Germaniei a fost doar a URSS. Pe urmă, lucrurile s-au mai adâncit și Putin a spus că Rusia ar fi câștigat războiul și fără ajutorul belorușilor și a ucrainenilor, ceea ce este absurd lucrul ăsta. Iar câteva zile în urmă, Dmitri Medvedev spune că rușii ar fi câștigat războiul și fără Lend-Lease. Asta încă și o absurditate încă și mai mare. Deci, aceste lucruri sunt foarte importante pentru noi ca să le știm și să spunem corect lucrurilor care au fost. Și eu cred că nu în zadar, pentru că, uitați-vă, am ziarul ăsta, 250.000 de exemplare. El a fost publicat de doamna, cum o cheamă, Irina Vlah, Inima Moldovei. Și este consacrată zilei de 9 mai. Dânsei, partidul, eu mă refer la partidul Inima Moldovei, insistă că să fie restabilită panglica bicoloră Sfântă Gheorghe, că Maia Sandu chipurile au interzis acest simbol al victoriei și multe teze nu staliniste, dar sovietice, putiniste de astăzi sunt aici publicate și promovate prin această mass media. Eu cred că noi facem foarte bine că discutăm, cred că o să mai discutăm pe tema asta. Sunt de acord cu declarația care a fost, proiectul de declarație, poate mai adăugăm ceva. Mulțumesc pentru atenție.